Bun băi, salut! Vreau să vă spun ceva, vreau să vă anunț ceva. Cutați-l pe omul ăsta, m-a ajutat și eu, îl ajut și eu. Deci omul ăsta e de încredere. Uitați ce spuneți. Salutare băi și fete, bine ați venit la un nou video. Acest video va fi un video scurt. Ajutați și voi pe băiatul acesta să facă și el 40 de abonați sau 50, cât puteți voi. Dați mai share la acest videoclip și abonați-vă la el, dați like. Uitați-vă că eu chiar și eu m-am abonat, ca să nu ziceți că așa. Uitați. Și acum voi abonați-vă, aveți linkul lui în descriere și voi abonați-vă la el să facă 40 de abonați sau 50, cât veți voi. Și noi vom reveni cu un alt video de tutorialul cu hack. Pa, pa! Cu hack, cum să faci hack pe standoff. Deci haideți mai repede cu 50-60 de abonați și abonați-vă și la mine. Deci uitați, dacă nu mă credeți, uitați. Eu încă am luat hack-ul. Se cheamă frumos, cei care știu. Deci, da, cei care știu. Așa. Și mai departe. Îmi pare rău că nu v-am salutat, n-am avut timp. Salut băieți și fete. Dați acolo ce o să scrieți acolo, o să vă apreciez comentariu. Ok? Hai să faceți și băiatul ăsta la videoclipul ăsta. Să fie fericit. Să face, să face 50 de like-uri, 50 de like-uri și o să vă promitem că facem episod cum să faci hack pe standoff. Vă promitem, uite, fână mods. Aia zic. Uitați, deci, vedeți aici, da? E Pihone hack modul meniu. Android, așa. Eu v-am pupat. Dați acolo mare like. Mare like, băieți. Mare like, vă pup.